Bună seara și bine venit la alt Mobeti cu Madram Coffee Joy. Azi l-avem oaspi Cristi Jiru. Bine venit, Cristi! Bună, Alexandra, Ghini va fly. Cristi adră Politehnica. Va năzburască azi niham di țeanvițăiel la facultate, di zănata lui. Cristi este programator și v-ați vedem, mine sunt mult curioasă cum va să zburăm noi de programare și de cod. Par mânea știi, am pistipsiscu că spate, așa că v-ați vedem țiva iasă. Cristi joacă și jucă și tu parea Pilisterlu, parea de Joc Armănescu. Și Cristi, fu și tu CTRM și Nica este tu CTRM, este prezidentul. CTRM este Consiliul Atinerilor Armâni din România. Și azi îi grim ca să zburăm niheam de zânata lui, de ți-adrel tu lumea armânească, de Pilisterlu, de CTRM. Așa că ești cu curioasă ți mână, Cristi. Și mine sunt curios. Bun, hai să hurhim niheam maca. Cu țivația este cam alișor, niheam cu ți-nvițaștini, cu facultatea. Din învițaș, Politehnica și ți secții, ți specialitate învițaș de la Politehnica. Eu, mine de PC tu 2018, 2019, Facultatea de Automatică și Calculatoare, pe secția Ingineria Sistemelor. Care v-ați zis că învițaș tu ține de calculatoare și sisteme. Automatizare, sisteme. Cum fu chirolul ațel de facultate titini? Cum fu-ți învița și am partea de, nu știu, cum fu partea de bană de studentul care înveață, nu? Care este altul că să bă, Facultatea Politehnică este București, așa că vini și București. Cum fu chirolul ațel? Tora că zicești de București, fără daule lucruri care mi-a lăxiră mult, și Bucureștiul, că vin de Brăila, că se bă cam anic București, că se bă cam mare, mult cam mare. Eu este Duneaua, este altă turlia, oații. Asta fu un prot șoc, să zic așa, că vine tu că se bă mare, am și că fui studentul, că și zui la cămin cu alți studenți de toată România și asta mi-a lăxit mult, ți pot zic. Am vițai, cât chiro și zui acolo ți-am vițai de la toți, de toate. Tora că zicești, îmi vine de două întrebări. Nu mai aveam minduit să te întreba este lucru. Am tora că zicești, cum este Bucureștiul, zicești că este Ahoria, nu este cum era Brăila. Ți este Ahoria, ți este Iuntra, ți nu este cum știi tine. Că Bucureștiul este eu și noaptea. Adică, voi zic tora că eu Brăila mai sneg și la 12 noapte mai sneg la foară, nu știu, vin de la Vărgimbu și ceva, n-ați să aflu n-ați ved can pe căiuri. Mai eu București, tu centru la Sihatea 3 Tahina, nu că va si bă Duneau, va si bă trafic. Așa este, Aftuchini lumii. Aftuchini Arada. Și ai stat să avu hari, i fu multul halat, multă lume, cum fu titini când nu vine? Să avu hari, de să jați ghiniasti, i nu. Deci ați ghiniasti, numai ta voi sfug de ați canuară, ștora că și zui ținți ani, 6 ani, chiola, nu mă tăi are câtă multă hari aglomerația asta. Cât să se pare că him căpăiți București, căpăiți de halat, nu și de lume. Exact. Him mitrazi și ți snega în foară aproape. Adică hiu tora tora avut și pandemia cu mulți trecură pe work from home. Mindui serios că și pot fug de București și pot să ne dar lucruri. Zănata ta, cu zănata ta și asta, zănata ta poți să o dari de largul, de acasă, de tot lucrat, este lișor, ti voi. Defterul lucru ți-mi vine tu minte când îți de cămin. Cămin este, ți zățem taței, nu au zborul ăstu care este mucănescu, nu știu cum să-i zățem permanent, este ca zățem ca un
casa, andrupământul, eu șed studenții da dun, andahin la universitate, andahin să dară facultatea, tu altul că să bă, nu bânați acolo cu părinții și șed da dun. Ți-am vițași de la soția tăi, cu care și dați zuși noapte. Tora, ți pot zic, am vițai multe chirături și multe lucruri ți nica le portu cu mine, lucruri, ca să le zic și pot zic de facultate că ațeții erau de București, ei și dea tot cu valor, nu avea, ei nu interacționa, n-a zbura cafețul cu soți de-a lor de la facultate. Eu îi vedeam cafețul, acolo zburam de toate turile de lucruri, de masă aveam ananghi de ajutor la vreo temă, e ceva, le căftam ajutorul. Tora voi zic mai și, partea bună. Bunele. Lucrurile bune ți le-am învățat de la ei. Mi ajută mult și la facultate lucrurile astea, că și zi la cămin, mi ajută. Așa este. Eu mi mintuiam, când eram la facultate, că experiența mea când nu fu în plină, când chirui una parte, tățea că eu sunt faptul București și deam acasă, nu și zui cu alanță studență. Nu vedeam, analizam la facultate, am nu mai mult. Și ca fiară mi mintui că chirui niheam țiva dit experiențe standa ești alargo de tot și vas să dar soț năi și așa. Ama cum fu partea de Politehnică, să zicem, pe ți-am vițași? Cum fu domenia ți-o învițași tine? Era cum te așteptai? Fu ghine? Era cum mi-așteptam și fu ghine, pot zic asta, că mi-așteptam să bă mult uzori și fuzori. Mi-așteptam ca ți-am înveț, că este zori, tățea că este zori, lipsea să bă și să-mi ajută tu inător și ți fuți, multe lucruri ți le-am învățat tu facultate, nica le folosesc cu la lucru. Deci, la tine SUIDC ți-am învățat și tu facultate cu ți adrași la lucru? Nu tot. Ca să eu ca să zic, de alihia, multe lucruri, majoritatea. N-ai mai multe lucruri, nu le ufelisi ca noar, nu le ufelisesc cu văroară. Sunt unii scânte lucruri de mare simasie, ți le-am învățat în facultate, care ți nica le ufelisesc la lucru. Adică, de-aia este niște lucruri esențiale, ți le știu de acolo. Politehnica, cum zicești, știi, are numai asta că este facultate zori subițeșță. Ai vreo urnimi, tațeții sminduiesc să ducă la Politehnică? Zducă ei să nu zducă? Fații? Să te duți? Eu mas nedz cu scupolul să ai un inător cam bun și așa, eu zic că faci să nedz, că eu lucrez de anul 3. Nu infuzorii să-mi aflu un job. Și că zic că te aesa care vor un inător cam bun, faci Politehnica. Tora mas nu ai așa doar te învițare și nu știu mas recomand. Așa este, că mas nu-ți ai băhare și să mai doară, e pedimo. Te pedipsești 4 ani de zile și nu să știi desibițești. Cum fu protlu job, protlu lucru, ți-l aflași, tu domenia ta, nica dit facultate, dit anul 3. Protlu job fu la prota duchi măseari, să iau un job, protlu interviu, fu tora nu zic cu multe, și ți-am fu multă matematică. Eu am mi-are multă hare matematica, o am învățat. Intrai și când intrai la facultate, eu și la Mateinfo, la Universitatea din București, și intrai și acolo, eu intrai și la matematică și la informatică, tora aveam apofosia asta de luat și și la Politehnică. Cum ziceam, la protul job multă matematică, geometrie, algebră, geometrie de astea, cum să le zic, în spațiu. Tora, evident, tot un job de programare era matematică computațională, știți.
Și asta цифру гини и цифру că nu este de gini. Pistipsescu că tini timinduei dădeși em la matematică, em la poli, care va zic aveai mirachi, em ti matematică, em ti partea asta de informatică, tehnologii, sisteme, actări. Cum fu protlu job anda le aveai dauli, aveai em matematică, em informatică, цифру zori, цифру multu, țavuhari. Nu mi se părut zorice asta, teația că încă i-a râseau douăli, ama ți nu i-a râsit, de-apoi cum trecu chirul ăla și niheamă, ți nu-i mata râsea, era că multe lucruri ți le adram eu la jobul ăla, ți le erau așa de, cum să zic, rutină. Adică era lucruri, prota adram, ok, adram lucruri noi, vedeam ceva, nu mata vizui un algoritm numeric, asta ca nu are. Și de-apoi vedeam idgiul algoritm înghițori și nu mă tăia râsea, vine factorul ăsta de rutină. Care va zic că să dari ca fizu idgiul lucru și pentru soniță se aură și va să căpta și altul job. Și ne aflai altul job, tot la prota duche museare. Protlu interviu prota duche museare și protlu job și defterlu job. Gine. Așa ți fu. Dora, cum este defterlu job? Acolo ți-a dar tine, ești programator. Ama ți va zic că dar un programator. Noi ți nu știm. Tora, defterlu job este mult ahoria de protlu. M-ați văzut că adran la două joburi, a zis că nu fui programator. Prota era un programator de ceva, tora deftera oare eu altceva. Gine, vă zic și asta, tora ți-a dat un programator îngrăpsește linii de cod, cișdii de cod. Lucruri noi, așa nu putem să le interpretăm, calculatorul, computerul știe să le execută și să arată ceva îmșat, una aplicație, una simulare, ceva ce vrei, mai să vrei să vezi datele, mai să ai niște date, vectori, așa și vrei să-i afișezi tu turlimă îmșată, să le vezi și să procesezi datele, îngrăpsesc să ne scânte linii de cod pe care calculatorul știe să le interpretează și de-apoi calculatorul să da formația cam amșată. Tini, deseki că sigini tini ți vrei să dare, îi dai comandul, voi să dare asta și calculatorul știe să le dară cum vrei tini, îmșat. Le dar safi cum vrei tini, să-i zici să dar lucruri bune, să dar ți de să dar. El e, cum zic, previzibil. Asta lăsăm previzibil, pistepsescu că este un zbor internațional și să-i zicem ție asta, care va zic că computerul nu adară țivații, nu te așteptă să adară. Andai zici gini, ți să adară, andai dai comandă deep limpidă, bună, el adară ți destini. Anda nu adară ți destini, asta va zic că nu-i zicești gini? De aradă e. Tora, sunt erori, apar ca fizu noi turlitul care calculatorul poate să spargă. Ama de aradă, când ceva nu ne ghini, este că batea programatorului. Tu ții lumii bânăm când nu este țivaghini până soni că batea este a omului, nu a calculatorului. Calculatorul le dară tot naghini. Calculatorul, ama el adară ți se știe, el e clar, nu știi să adară el. Ghini, tora, ca știi tu, inător, ți-a să adară și calculatoarele. Așa este, ca știi. Dio hurheșță. Tora tini adar program, ne găsești este un programator. Ama tini ți turlii de programare adar. Ți adrați voi, tu emburlăchea tu care lucrezi tini, tu locului lucrezi, ți vindeți. Tora eu ți ziceam că este mult ahoria de protlu job. Eu tora lucrez la o companie de jocuri video. Nu lucrez tora la un joc anume, eu lucrez la lucrurile cu care să dară jocurile, adică lucrez la tool-uri, la și le zicem automation tools. Compania la care lucrez ei adară jocuri, adară
Da, mași ăsta, dar mași jocuri video, telefoane și computere. Tini adari tools, hılăți, dicem, hılati, ti automatizare. Tools ti automatizare. Aesta ți vas zică, ari îndau lucruri ți lipsești să le adară oamenii, amatora vrem să le adară computerul, știi, ziți cum să adară lucrurile acelea ți lipsesc cu bițare? Deci automation tools astea de automatizare, ea le ți adară ea adară ție, poate să adară și un om, mai că poți să adară, poți să rulează idgea programul, poți să rulează zați calculatoare, tu idgil chiro, știi? Asta este vorba de scalabilitate. De cum, că e totuși, un om este limitat. N-are, că și eu vreau să am chiro infinit, am. Așa este, omul are sinura și nu poate să adară atâta honia și atât mult cât computerul. Care va zic că computerul adară mai mult și mai honia și cama ghini pentru Sony. Și tora fix, ca zic fix să adară automation tools astea ți le adrăm noi, ea le ciucutesc cu butoanele, ți le ciucutesc cu și oamenii când se joacă. Mai să te joci, ți-mi ciucutesc, ți-ne scânte butoane și îți faci acolo tu joc. Noi tora ca să testăm, lipsea și să băgăm 100 de oameni să joacă, să vedem, ne-a ghine jocul ăsta. Așa și ca să nu bați 100 de oameni, bați 100 de computere, să rulează idgul script, să ciucutească idgile butoane, ți va le ciucutea și oamenii. Și ți da, după ce depisiră toate scripturile astea, vezi acolo, asta nu-ți depisi ghine oații, asta cripă acloții. Cam asta este ți-a drăm noi mare, automatizare. Voi adrați programe care caftă alatusi tu joc. Și ninti este și iara ninte și unăzănati, vezi că nica mari oameni care adare este lucru, le ziți testeri. Ei lipsește să joacă și să află tu jocul acel, tu ți nu este ghini, ca să lu îndreaptă, ca să lu adară maghinii te ațiți vor să lu încupără. Și voi adrați programă care adară idiul lucru, nu? Adară ciucutești butoanele cum a să adra un om. Noi căutăm să luăm locul a omului care adară se știe, testerul, care e testerul. Și poate programa să ia locul ghini, vidzum că este un program este cam lucrează cam agonia, cam ghini, mai avem ananghi de oameni. Eu zic că tora nică avem ananghi de oameni, că știu că pentru Sony softul ăsta de automatizare tot de oameni este adrat. Adică noi nu putem să-l adrăm Safi, tora, are și el bileile lui. Și noi să găsim ceva, un tester care era în situație reală, testerul se va n-asta gârșea lucrurile astea, să-l gârșim noi, să-l băgăm tu script acolo. Adică noi băgăm și ciucutească niscânte butoane pe care și un tester va ciucutește alte butoane și pentru Sony rezultatul nu nasibă ideal. Așa este, care va zic că va și testerul cu experiență, cu ideile lui, mai gine unei idei, mai ciucutește alte turli și ia si niciam altul ceva. Pentru Sony, ne mai gine este să ai M programă, M tester, nu? M om, M computer. Așa ți este tora, Asta e, pisipsescu cu multe companii, tora nu pot zic că știu ghini, dar pisipsescu cu multe companii au cum îi zice, așa ți adară. Au un desktop hibrid, un model hibrid, au și testări manuale, au și testare automată de multe lucruri, nu le vrei testate chiar așa, nu le vrei testate, nu știu, de 100 de testări. Mai gine le bați pe un script acolo. Vai sunt už lucruri cam, zicem, AF-cul aș le ai ca fioară și zici, bun, testul nu avem câte, zicem, la un om să li sacață, să li adară, să ciucutească butonele și că știm că lipsește să testăm acest lucru, validăm automat cu mașina, cu computerul și după aia vai omul talanti lucruri drari. Țitari Hari,
la zânata ta? Ține Harry la zânatea mea. Sunt tora, ca să nu zic ca știți, sunt multe lucruri care mi-au Harry la zânatea mea. Nu știu, este mi cheamă ție Harry unui artist la arta lui, știi? Nu zic tora că programarea este un artă, nu pot zic ca asta, ama când vezi că tine alexești o linie de cod cu altceva, nu știu, și rezultatul este ahoria. Adică, efectiv, nu știu, deci cum zic alexești buiaua când o îmbupsești. Alexești buiaua când o îmbupsești și vezi că este altceva, așa ți asta, duchearea asta de, nu știu cum să zic, de cuvete pe care o ai când o programezi, asta are multă Harry. Hari, când vezi că lucrași și ții și fughini. Era deep gini și mșat. Și că-ți mas voi altceva, imediat dar altceva, cu una, 2-3 linii de cod alexite. Tora, mai am una întrebare de lucru, și mutritorii care să aibă întrebări de Cristi, să le îngrăptească pe frânza de Facebook tu comments și care să avem oară, va să ducem să apândesim și la aceste întrebări. Ți pare că angreacă sibă șimșatu arădăpsiti, știi, noi când intrăm pe una frânză, intrăm pe țisibă, ne ducem pe telefonii și căftăm una aplicație, ceva, nu ne minduim cum este acel lucru pe dinăuntru, cum este adrat. Titini este angreacă sibă șimșat adrat pe dinăuntru, sibă toate liniile de pa rădăpsite, așimșați, nu hibă așa pe hai să adrăm și asta, nu s-a spars ața, hai să băgăm nica una linii, nica una. Aoați este de mare simasii să ai tot îngrăcit gine de prota. Mas era team leaderul la meu, aoați să mi vedeați, seara perifan, că nu am vițat gine. Toate proiectele astea sunt, noi ca oameni, ne iasă zori să ne imaginăm cât de mari sunt proiectele astea, știi? Este mult zori mă să apară vărăbileai din oară și să zic că până mâine lipsește și îndreaptă. Este mult zori la un program așa mare să afli bileaia tu năzu. Așa că lipsește cum se știe, lipsește un arad gene definită tu cod, tu programele astea mările. Mas nu hibă modularizat tot, mas nu hibă așiți, pasai multe lânguri când chimusești să-l adari, să-l repari. Că bilei apar, cod SAFI nu există. Pistipsescu că nu există, nu vici. Bileia să apară. Când apar bileile ațele, de-apoi în funcție de cât de bun este codul la tău, va-ți hibăși cam alișor și să-l adari să neagă iară. Ți este zori să lucrezi după ți lucră altul programator, zicem că altul a hurhițiva, și tine lipsește zbițești programul ți adară. Ți este zori, magini este andatini a hurhești tine bițești i gine și așa că vezi alt minduiari, vezi cum minduiaște altul, cum vede lucrurile, cum le arădăpsește. Când oațel dinaintea ta era un programator bun care îngrăpsi cod bun, Igine îți mutrese pe codul lui și să înveți, ama de multe ori nu este și te amărtit, ora. Știi, este un programator bun, dar cod bun, un ambupsitor bun, ambupsește gine. Mas hibă codul bun, să ai la ți mutresie, poți să înveți, poți să înveți de acolo, poți vezi și alte abordări. Ama când cum îi zicem, când masa zburântora de un cod rău pe care numai că e rău, amate, lipsește și să-l înveți până pe mâine, că lipsește adar, nu știu, să repar, nu știu, bileai ți apăru, când iei și codul rău,
Nu recomand. И дивзори. А este Dipzori. най-мазори lucru tu zănătata? Ție ți pare că e най-мазори, zătem ti nu țari harici. Asta, da, lucrul de care cât zburăm este un candidat bun de naima Marea Zorii. Când o lipsește să mutreze pe cod, să nu-l cunoști și să nu este cod bun. Asta este, ne gândim toți de lucrurile astea, toți programatorii de lucrurile astea, ama să drăm. Lipsește să ne descurcăm. Așa este, lipsește să drați cuții puteți, cuții aveți și asta este. Tora, tini lucrezi tu ne burleki care zatem i adare prove ti jocuri. Ama, ca najma mulți včori, care au miraki ti domenia asta, pistipsescu că ninti i ștora avuși și mari miraki să ajoți jocurile esti. Ninti la jucași, tora ești mai mult pe partea care le adară. Cum este? De Alicia, mi-a jucat mult când eram cilimean mai mult. Tora nu mi-a dat joc, mi-a jucat și ție, mai ca să, cum zic, ca să întreacă cu oara. Maninti mari mirachi aveam de jocuri, ne jucam toate ziua Gine și nu zic doar de jocuri din țările în afară, fotbal și ne jucam toți, dar jocuri video strict, la care nu mi înduiam eu văroară ca să ajung să lucrez, până să ne ajung și eu. Eram jucător. Mine ți-am zis că nu para mi-ajucai deep puțin, nu s-a lichea cât mult de mine. Niheam jocurile care ligau niheam istoria, a este neavurăhari. Și vreau să te întreb tine, ți avea hari să te jucai pe computer? Jocurile ți mutresc cu istoria, mi-arsesc cu n-ai mai mult tu. Tora că zicești că, de istorie. Multul mi-a rihare că un joc, că tot zburam de arte și lucruri imanente, un joc de multe ori le are de adun mai multe arte. Are coloană sonoră, are buiei, are un istorie. Și cât se mai răsește mult lucrurile ăsta, că le are toate, că m-ați jos un joc cu cowboy de anii 1870, vasibă muzică, cântesle de jocul acel vasibă specifice a chirolului acelui, cum îi zice, Dumnezeu va să lăxească tu armăți specifice chirolului acelui și un joc adrat gine te petreați acolo, eu va să te petreacă, masiba adrat gine, masiba îngrăpsit gine, are replici ca într-un film, are actori vocali. Când vine vorba de jocurile de istorie, mă trăiesc cu istoria, specific istoria, este mult meu hare că mi-are hare istoria. Aveai și alte jocuri, ți aveau hari, pe lângă ațele de istorie, care te duc tu un chiro. Cum zicești, tu americanii, tu lumea cowboylor, tu ai și alte jocuri, ți aveau hari, alte turlii, alte teme? Sunt și jocurile ațele fantasy, le zici, când poți joci, nu știu, cu un... poți să vrei tine, amiră, magician, ațele sunt umași ca să treacă oara pe Stipsescu, n-aveți multe de ațele, multe sunt lumi complet fictive, nu inspirate de bana reală, de societăți reale, ama nu mi-au hari și ațele, ama nu cum sunt ațele ți mă trăiesc cu istoria, cum se seamănă. Sunt jocurile ațele fândăzii de alihia cu pravdzății, nu are de alihia cu ca știți puteri, ca fi om, poate să dară omii personaj, nu este om, poate să dară nu știu este una lume cam măhipsită, nu este una lume de alihia, e cu alte nomuri. Este o războruță că ftam și eu măhipsit,
Šatali sunt umșati, mi mânduiam și mine, așa este, anda un joc, anda igina drat, este di pămșat, cadrul este umșat, cum se știe, di iho, di muzică, di tuțiavză, di personaj, de exemplu, de aței ți sunt tu joc, ți-a dat răminarea, personaje, să zicem, ca tu roman, ca tu teatru. Este multul lucru dinapoi, ca să sibă mșat, sibă un joc ți tacață și este un lumii a horia, ți ustizmusescu ațiția dar jocul. Am acum dar să nu ti chiar tu lumea țea și să nu-ți pară că lumea țea este mamșată de lumea de lihea. Și câteva oară poate sibă mamșată de lumea de lihea. Am acum dar să nu arbâni acolo. Nu știu mai știu eu, n-ai mai bun luăm trăurnechi, să zburască de lucrurile astea, că eu ajuns și ajuns și tu ani ți trecură tu punctul ăsta de ziceam ți mușați ți jocul ăsta, că se nu poate să buși așa în afară și au la mine în afară. Tora, nu știu, lipsește și una rigoare mentală, lipsește ca oamenii să duchească totuși, că un joc este mai... Gine, tora, un joc masiv adrat cu intenții bune, este adrat ca să zică o istorie. Un joc adrat să ia parazii, este adrat să țină acolo cât mai mult tu șezi pe el, să mai șucutezi, fără să dați ava, fără să aducă ceva tu bană. Tora, sunt două lituri de jocuri, eu evident nu zic că de jocurile astea adrate mai știi parazi, astea lipsește ca fi un să duchească că își chiar rolul, n-a dar ceva mai așa de pe jocul ăsta și la jocurile ațele care sunt bune și care zic ună istorie și care l atrag omul așa sunt imersive, la țeale lipsește să ducim că cât din șați bă jocul tot bana reală him nu putem cât din șați bă cloți nu putem să rămânem acolo. Așa este. Nu poți zbâneți acolo. Nu poți zbâneți acolo, Pântu soni bâneți aua. Pântu soni bâneți aua, ajung și mine la concluzia asta. Cum ajunsești? Fuțiva, zicem, ți sfeații, te jucai multu și apoi din nou arăzesești para multu este, canda dip multu este. Hai să mai băneți și tu bana de alihea. Nu sfeații ceva specific, sfeații bana, nești la facultate, mi-a alți soți aveam oricum, mi-a alți soți, acățai lucrurile, adică toate lucrurile astea pe care eu le duc ca o prioritate, tu bana mea, pe care eu le duc că lipsește să le dar, că numai ta poți mi-a joc, mea, tora poți lucrezi să dar joc. Așa este. Și tora vezi și ți este dinapoi, ți este înăuntru, va și asta e mșat. Este mșat. Mult mi-a rihare, tora, de la protul job voi să fug, a unia de la ăsta nici nu voi să fug, nici voi să rămân, nici nu cheam. Nici nu ți se urâ, care va zic. Nici nu mi se urâ. Mai am una întrebare tizănatei. Vreau să te întreb desi ai tini așa vră scupo tu zănata ta i vră isti, vați vrei să dari i vrei maș să înveți să ești să mă bun. Cum este? Nu am tora un scupo specific. Tora voi să ajung un programator bun, ca fi și nici un lucru care mi are mult hare la jobul ăsta este că înveț lucruri, am învățat 2 limbaje de programare de când vin oații. Voi să ajung un programator mai bun, am zis că așa specific, eu voi să ajung, nu știu, să ajung la Apple, Google, Microsoft. Nu, va mi-arăsească să ajung la Apple sau în California, ca știi. Dar nu am tora ceva specific și nu pot să zic voi să ajung la Apple și nu altuiva, să ajung la Apple, bana mea este nu e bună.
Vahel și esti najma gini sește, vrei să ești najma bun și după aia lucrurile cum să șternu și Mhm. cum te hisești, vas vezi după aia. Je, Suedisescu jali. Așa. Suedisescu. Am tu essa 14 de antiam, este cu lucrurile Suedisescu. Mulțumite. Așa este. Suidisescu pentru Sony. Tora vreau să întreb niham ti Hoara ti care tine hât mari miraki, tațea că de anda ti cănăscui, îmi pare prota deftira oara anda zbura mai îmi pare că este și din oară vrăși simțiți de ceamurlia, de hoara nu poți zic că este hoara ta, este hoara ta, ama nu te aflași acolo, ama acolo și zuși verli și fu un loc titini îmi pare că îngreacă mult. Tațea că când o înzățai de ceamulia, îmi părea că ești dip hărios să înzăți și ania mea cum este ceamulia. Zâni de ceamulia. Eu nu mă aduc aminte tora când adunăm noi prota ți zici ce amulia și ți-am pistipsescu că zici că eu este una mare parte de identitatea mea asta că crescut ceamulia. Și eu am intrat Brăila, a crescut ceamulia. Gine, a crescut și Brăila, evident, cu și acolo aveam pap Maia cu care zburam românește, am verli, soția mea români avem ceamulia. Te-ți zic eu că crescut ceamulia. Tora, cât să zic eu că ceamulia e hoara mea, am două hori. De fapt, tata este de Bașchioi și mama este de Ceamulia. Tata avea de Bașchioi când era mic, avea 2 ani, pe Stipsescu, și eu nu fui Bașchioi, fui mai și un oară de 2 ori, tubana mea. Adică n-am ceva Bașchioi, tora. Îl luam mai și pe tata care s-a mintea acolo. Ceamulia este hoara ale mamă, ale dadă, mamă. Și ea are are multe doare termonami, doar lipsește zica asta și îmi permitusi de ficiura mea ei, îmi permitusi multe lucruri de ceamulia, de ți serate, să adra acolo balurile de ți ei. Îmi permitusi cum ei când erau la sculie, erau vreo 30 una clasă, 30 de cilimeani, iar mâini tu iei de clasă. Eu nu puteai să acați ahtare lucrurile, nu puteai să acați o hoară românească, safea românească, mare, știți. Îmi permitusi mama de ele, că ea a crescut o hoară românească, crescut până la liceu ea a șezut o hoară românească și cumva, nu știu cum zic, le apropiai și eu lucrurile astea, le duchesc ca și cum ar fi lucrurile mele. Ți-mi permitusea mama de ficiura mea ei. Și ți dăsea că era mulți armâni, ți aveai cum și de adun, ți are hare tu permisele esti. Asea că era hânț de adun și că părea că s-a chisesc cu ghini și că părea că că trec mult tu chiro de adun, a esta ți hare. Deci ghini că era mulță, era mulță prota asta. Tu ți știu de armânam, tu ți știam de armânam, mă era Cemulia, era soia mea, care este soie mare. Nu pot zic că, nu puteam zic că crescui armâneaște, știi, că mai creșteam Brăila, mai eram Brăila cu soția mea mucani și așa, soț bun și ei, soția mea cu care zburam mucănește. Nu puteam zic de lucru, știi, când spre deosebire de Ceamulia, îmi permitusea mama că ea avea parei mari de soția ei armâni, care și dea verile, iernile și de acolo. Lucruri pe care le avui și eu, Mihiamu, avui cu mata mea nică de bană armânească, de tu ficiura mea, cu mata mea. Mult îmi șată dusești că avut și știni cu matata, cum fu cu matata? Tini te duțeai verli ceamulia și dai cu pupânia tăi. Așa este? Cu Maia, eu zic dadă. Dadă, Maia, vai zic cu tora. Și deam la ea ne deam cu fratele meu, cafe veară. Am un frate care cu 2 ani mai mic, cafe veară acolo ne aflam. Și și cu surini, am mulți cu surini care ne-au și deau tot la noi și deam de adun. Și
Gine, tora ninga cu surinia este aveam mulți soți armâni care inea toți de Constanța, de Tulcea, inea toți verli în fară. Cu care nica armași soți, tora. Lipsește să zic, nica him soți buni după mulți ani. Acolo învățați, gine, ty nevaš zburat armănești și Brăila, ama mamultu învățați armănești Ciamurlia i dio învățați. De alihia, asta este hiu sigur că acolo ți-am învățai, nu știu, am învățat să zburos cu armânești Brăila, am azi duchesc cu așa limba armânească, am învățai mult mai gine Ciamurlia, că aoați am un șicai în cheamă, știi, când o adram vără neadrată Ciamurlia, da, de acolo ți mai înzicea că hiu cap de tuvlă, că mâncam ca pravda, înzicea zboare de astea, nu le avzeam Brăila, noi înțeam mama că hiu clar. Aveai una limba armânească cam ahi, si zicem așa, zboară cam vechi și cam amșalte, nu? Avzeam zboară-ți hiu sigur tora că nu-ți mata zic. Ama eu le avzeam și mi-ajutară să duchesc cu limba armânească cam mai gine. Tora poți li adavgu la vocabular mult ușor. Așa este, că tine știi, lipsește mai și neheam să le aduți aminte. Ama ele sunt acolo, tu timiserele tale. Aveți parei mari de soț, așa este? Nica este parei mari de soț, ama când eram cilimeani și am toată ziua jucam fotbal, ți adram noi acolo, era parei mari de soț. Mai mulți de inghiți eram, și fiori și frate. Vă liga sportul, miracate sportul, ațea că erați toți de unei lichii, ațea că erați toți tu idiul loc, ți piste că vă liga. Știi că mă zic că sportul ne lega atunci lui că nu foi așa apropiat de soții de Brăila cu care aveam sportul comun, eram mulți, aveam sportul lucru comun, eram, nu știu, tot mă zic așa mi se pare că țin apropiat era că eram armâni. Că aveam parii mari și Brăila, jucam, adram sporturi și Brăila, am verli când uinea, nu vreau să abdu de Brăila. Vreau să ne va plăți. Așa este. Și înțelegi că n-ai mai mulță de soție a tăi de Ciamurlia, doar bănează n-ai mai mulță Constanța. Constanța sunt, cu soția asta eu mi-adun când ne Constanța mi-adun cu ei daima. Noi după ce aveam crescut deja, Chiola, după ce aveam crescut, noi ne adunam tot în centru. Se adunau și ații mării. Se adunau, azburau, se adrau ei lucrurile lor. Ne adunam și noi acolo, noi eram glari, eram acolo. Nu știam noi ce ziceau ații mării. Și tora, când ne Constanța, aveam și un bar lângă locului șediu, Constanța. Și se adună, deci toți soții mei șed aproape acolo, tu e de loc. Și se adună, eu când îi ved cum se adună, e ca și cum era un hoară. Se adună și le zic, măi, hiți acolo vă aflu? Cristi, acolo n-afli. Și neg, mi-adun cu ei ca și cum e un hoară. Și că acum nu trecut chirolul, ama tora când îți minduiam, tora voi hiți ații mării, jvahi, are și alți maniți care mutresc la voi și zic, aici e locul lui să adună ații mării, să zburască, să facă și căi. Percepțesc că sunt. Tora nu știu, ia stea oații mi cheamă mărata hoară Ciamurlia, nu mă tare cilimean, știi, nu. Eu când fui aoași 2-3 ani, când fui Ciamurlia, nu mă ta vizui și vera, verli. Nu mă ta ineau cilimeani acolo, nu știu câți, adică eu nică mă nizeam asta era. Tora, Percepțesc că câteații psânii care mă sunt, noi himații mării pe care nu e că se știi ca în centru. Așa este. De tine că se pare că
fi hoară, fi câsăbă, are și ca suflet la esi de tem. Și niham tu bitesitën tu ahurhitën niham në dësesh di București cum îl duci prota când viniš, cum îl ducești țătora. Ți se pare că este așa, cum este sufletul ti Ciamurlia? Sufletul ali Ciamurlii, ți are ahoria. I ți avea ahoria. Nu știu, ma să aibă Ciamurlia ceva ahoria de testimelu, hoara testimelului, hoara camina și ți-au toate horile astea. Ahoria este ce ziceam eu de sufletul ahoarei ei. Este că mine o știam hoara, adică eu de când aveam 5 ani, mi priinam în hoară cu fratele meu, gine, tora, adram toate tirăturile, eram și picurar la un moment dat aveam 3 căpari, ne priminam cu căpari pe hoară, știi? Deci bănai bana de picurar acolo, pe unăveară, două, nu știu. Când o trățeai tora pe toate sucăchile ațeale și așa, care rămaseră nealăxite, sunt gine, unele asfaltate, dar ațele care nu vor asfaltate sunt nealăxite, sunt cum le știam eu așa ți armaseră. Când unezeam tu ca fi măhălăi, eu știam ți taifu bânează acolo, taifu ațea miștea pe mine, mi-a întrebat acolo, alisi, toți ziceau, edghi le zboară, tine, alisi, gata, mișteau de ale mamă. Ți ajungi și eu să știu că știam tot, deci cum ziceam, ca fi taifu, știam, tu ții măhălă și ade, tu ca fi măhălă aveam trimiserile mele de acolo, aveam Timine tot, că zic, aia este Pisipsescu că este sufletul ahoarei Timine. Pisipsescu că este însumarea tuturor experiențelor ți le avui acolo, deci tu ca fi sucache, deci amurlea eu fui, u vizui, am duchescu masniga acolo, azi duchescu ți ducheam oași zația, oași țin sprani. Asta armasi ce amurlea tora Timine. Nu buneți acolo, am rămas legătura. O cunosc. Și a rămas legătura și a rămas timiserle cu locul acel. Ce ziceam. Nu este ahoria tora cea mulea de testimelul. Vahiun care a crescut testimelul are idghile lucruri, ți fapsiră, ama testimelul nu cea mulea. Pe mine, foara ți mi formă pe mine, fu cea mulea. Cu Ciamurlia te apropiat și de lumea armânească și știu că tine ai un mirache mare de cântiți-li vechli. Vrei să asculți mai multe, să îngrăpsești să zboarele ca să nu schiară, ca să nu le gârșim. De unde vine mirachea asta? Când o cățași să dari? Să-li țini, să le aduni? Lucrul ăsta, idgiul lucru, l-a adrat și mama când era ea studentă pe Stipsescu, ea adră și școlia de arte. Avea un caiet, eu și-a îngrăpsea cântiții și mucănești ce armânesc, tora. Eu n-am hare de cântiții, mucănești mași astea noastre și nu toate cântițile noastre, mași, cum se știe, ațele vechile, nu știu cât se iau hare atât mult, nu pot zic. Are, mași că mi petrec, sunt unii cântiții, nici nu știm care le adră, știi? Sunt cântiții vechile dinainte de 1900, nu știu, Fântâna Vreariei, îți dau trăurnechi, sunt cântiții, nu știm care le adră, am sunt așa tu folclorul, sunt tu folclorul armânescu, ok, și tot ți vreau să zic, mult îmi iau hari cântițile astea, și nu voi să mi duiesc că poate va fi Dumnezeu, să nu mă atahibu, să nu mă atascântă cânticul ăsta. Așa că am harea asta să le îngrăpsesc cu stihuri de cântiții vechi. De cât chiro le aduni? Zic, în 2 ani? De când dacă ți-aș? De vreo 2-3 ani, tora mi-aduce aminte, nica un lucru ți mi ajută mult cu lucrurile astea, fu cercul de literatură, cercul de limba armânească de la Suțata Armânească de București, că știați oamenii care vin la Suțată au mare doar de cântițile vechi.
Și pot zic că acolo ți vizui protaoară, când ți am grăpsit, imșat, organizat, cu zboară cum lipsesc, cu zboară am grăpsit, imșat și acolo ți le vizui prota și zici că ok, poți să dai și aia asta și sunt multe condițioații, sunt multe condiții nu le vedeați. Asta vreau să zic. Multe condiții le avdu cântate, le cântă ca știi parea, ca vala, mata cântă condiții vechi. Multe condiții nu le vedeați. Poți să adavgu și eu condiții, adică poți să îngrăpsesc, nu știu, pot să le îngrăpsesc, pot să ascult înregistrările și să Gine, și tora asta aduce cafeoară, mi bagă pe căftare, că ți zbori, zice, că un cântător zice zborul ăsta, altul cântător zice zborul la altul, tora până aflu turlia corectă. Și azi vahi dai peste un cântic cântat tu multe turlii, unul cânta și, unul cânta și, ai un stih, alantul nu are stihul acela, are altul stih tu loc. Și știi cum este cu cântisli vechli, sunt zboară vechli, vai cântătorul nu știe, ți noi mare zborul acel. Și sunt o situație de astea amuzante când zici un zbor care nu e zborul acel, zborul alătusit și alăxește total sensul cânticului. Mai e cântătorii, nu știu, n-au hăbare, ți cântară acolo, ți zbor zisiră. Și așa câteva ore să alexești un zbor și după aia să alexești tot noima. Percepționez că este de mare simasie să le avem, când astea vechi să le avem cât de cât îngrăpsite, centralizate cumva, să nu ajungem în situația să nu numai ta cântă aici, să cântă alătusit. Tini, cum fu când a hurhiș să joți cu pilisterlo și când intrați tu ce tare me. Am aprota cu pilisterlo, că asta vreau să te întreb când viniști București, te apropiași niheam de suțată, de cercul de limbă, ama știți joți? Nu știam joc ceva. Nu știam știam acel, noi ținem feata rămână, pas normal, știi, mata zice. Îl știam pe acela, îl știam cum ineau, cum îi zice, cum îți dau țicioarele mai și nu știam joc. Nu știam, adică prota oară când unești acolo ți-a voie și mi se păru wow că numai și că erau mai mulți de 2 pași, era vărățați, sunt vărățați jocuri armânești în pași. A voi ieșiți, ok, dați pași, lipsește să-i înveți pe toți. Are multe jocuri, ca fi un cu ritmul la lui, ca fi un cu, zicem, cu sufletul la lui. Și eu nu eram jucător, adică pisipsesc cu nica, nu fiu jucător, așa, un jucător lipsește și, cum să zic, Gine, hai, că va hiu nici un jucător. Nica n-a ajuns și eu acolo ți-o voi siu când e vorba de, când o zburăm de, ți-mă trește jocul. Ne ajută Maria cu Cliciu Crăciun, ne zice că are cam adizații jocuri, sigur, are multi, așa mai adizații știu eu. Ama stai și zicești că Nica nu este tine cum lipsește si bun jucător, ama cum lipsește si bun jucător? Care este cadrul ți-a dar tine tu minte de cum lipsește si bun jucător de alihia? Asta știu cum lipsește si un jucător, deci cât eu negiu, negiu este un jucător lipsește si prota și prota perifan. Că eu aveam lucrul ăsta, eu ziceam, gata, l-am învățat jocul ăsta, pot să-l joc, pot să dau țicioarele cum lipsește și hiu ietim, hiu jucător. Și când tora zic de protul eventul că cu filosofia asta mea și acloții, după 3 meci de joc, 3 meci de joc, mult opțiune, adică nu știam ceva, știam mai și jocurile. În zis rației, lipsește să te vezi ghine, când duhi pe scenă, să te vadă dumneaua, să te vadă că te duchești să ghine, să te vadă că n-ați nu trească tu să mă la țicioarele tale, că îți vezi că îți vadă că dădești țicioarele ghini și așa, să nu trească la fața ta, să nu trească la postură, la așiție. Lipsește să te vezi ghini și le zici ei, ahi că si, asiu hărsit perifan,
După aia când vin recadurile, de la primăvara românilor, dau în 18, toate cadurile eram aspăreat, mutream la stânga, în dreapta, ți-a dar ațel, ți-a dar alantul, mutream în pade. Și de-apoi ai văzut pe ăsta care avea o experiență, care chiar ei tu caduri și răghine. Ea nu mi se părea că ei adra ceva mai ghine de mine când o jucam. Și apoi tu caduri, ei îți vedeau toți așa grațioși, vedeau pe rifani, cum lipsește si bun jucător. Și eu nu eram așa. Țineau pâltările cum lipsește, fața, arădeau, na. Arădeau, tot n-arădeau. Chiar nu, deci la mine era zori să aflu un cadru tu care arădeam și la ei era zori să aflu un cadru tu care n-arădeau. Și așa că ziceam de jucătorul Safi, așa ți lipsește și bun jucător, zi bă, îți duchească ghinii când o joacă și îți vadă că mutritorii să-l vadă, să le ină haraua când mutresc la el cum joacă. Cum este zjoți cu ahânță mutritori din Inti? A câță să aibă hari i este ceva a emoții în Inti? Cum este? Este nici am stres? Cum? Nu am emoții. Aveam emoții. Jucăm Gine, protoară când jucăm, nici nu pot zic, adică nu pot să permitusesc de cât emoții aveam. Până tu Sony ajunge cu tu joți, ajunge la concluzia că chiar nu iese, deși mari simasii se tot safi, știi? Că emoțiile tăi sunt umori, să nu mi-am încurc o cloție, să nu mi-am încheade cu caște, să nu-mi cadă rămăsile de pe mine. Aici sunt emoțiile, că m-a să știi dinainte că va să bă toți ghine, n-ai emoții, că știu că a să bă ghine, cât să am emoții. Ba din contră, chiar să mi vadă dumneaua că mi duchesc cu ghine. Și tora, cu cât jucai mai mult țăran, după vreo 2-3 ani, ajungi și eu la concluzia asta că nu lipsește să ai emoții, că nu te ajută cu ceva. Lipsește să ai o atitudine, nu știu cum să zic, lipsește să intri la cloție cu si apufusit ca să cum zic, ca să iasă jocul n-ai mai ghine, lipsește să ia apufusit. Și să te hârsești, nu? Să te hârsești că joți, că ești dinaintea oamenilor, că e lucru mșat și să te hârsești că, jucăm jocul la estu, cântic la estu, lovdzăm, țim șat iasti și așa, lipsește să ești niham relaxat, niham arhati, nu? Jocul armânescu și așa este apridunat, jocul armânescu nu dai țicioarele ca în stânga și în dreapta, lipsește să e apridunat și de-ațea are mare să mai și să te hârsești, să-ți vadă pe tine că e hârsit, că e perifan, că A avut scripări cu parea pilisterlu, bilei, nu știu, cu muzică, cu iho, cu ceva ținui și ghini, și nu știați cum să andrizeți. Tora de-alihia avem ună și mai multe la cafe spectacol. Pe Sipsescu sunt lucruri care nu-ți vedo și în afară, noi și cu armăslițele purtăm, aveam și maninte coțele vechi, la drumul niscânte noi, coțele vechi, Maxus, cădeau de pe noi, deci pățăm, cum îi zice, țăruhii care s-a rup, cioareți care cad, giumideni care se desfac, bărnuri care se desfac și ale și cad, le pățăm pe toate. Și nu așa asta, că ok, armăsile cum sunt ele, zicem că toate le avem pe astea noi, cam bune. Mă joc tu soare, ună sihate, garantat că vai cadă milie al vârnă, când care poate joacă tu ună sihate, tu soare, cum futura la 13 de mai. Și asta și adrați, anda, aveți gripări, aveți bilei, ți lipsește să adrați, lipsește să, nu știu, să aibă careva zină cu apandisagonia, adrămașii, cum adrați? Lipsește zină un cu apandisagonia, avem soluția ca care este jucătorul care are tora bileaua, lipsește nu sfația asta, nu sfație. De aradă aflăm o soluție, de aradă
zicem, ok, să alăxim numai ta jucăm coreografia asta ca să nu mata, nu știu, să nu mata ti sansari multul pe caște. Mai simt ficiorii trăurnechi când adrăm acrobațiile. Știți, putem să alăxim rapid chestia asta și gata. Gata, joacă toți și nu-i cad cioariți al can. Vă ajutați un pe altul, este un lucru de parei. Asta este misticolo. Asta lipsea, zic. Nu-l lăsăm pican să se descurcă singur cu bileaua lui. Aflăm pareia, aflăm o soluție. Ai vreo timisare de asta e n-am șatat timisare cu pristerlu. Vreo spectacol țin și dibghini, voi iarați tu multi locuri, tu multi hor, tu mulți căsăbați. Are vreo experiență nu agărșește de ați afu n-am șatat timini? Am. Deci fum tu 1 săptămână mai și fum și New York. Și de-apoi, când ne turnăm, jucăm la Sala Palatului. Deci, săptămâna aceea, pisipsesc eu că fu apogeul al nostru și artist, și din punct de vedere artistic, am mai ști mutrește, nu știu, cât de ghini mi duc eu. Ți-a trat New York? Eu jucat, ți fu? Fu un festival România de on Broadway. Și noi, pe una fată, Cristina Bajdechi, de parea noastră, ne înscrisim acolo, ne călisiră și avem acolo, ghine, și zoom la unitatea de ei. Deci ne-asim acolo, ne-asim chiar cum zic, ajunsim, n-avem niciună cripare, ne zicem, ok, ne zicem, ne luăm vizele și ne zicem și jucăm, gata. Și ne aveam ea multul hare, că nu știam, nici nu puteam să ne imaginez, când ajunsim în New York, câți armâni are New York. Îți ved câți armâni are New York, adică New Yorkul are zona metropolitană, Sipsescu că, adică cu tot, cu New Jersey și toți este pe acolo în New York, pe Sipsescu că are cam cât populația României, știi? Oho! Cât mata him tora? Hingiți milioane, nici nu știu. Hingiți vaih mapsân, că nu știm, nu s-a dat tora. Cât este New Yorkul și cu... Zona metropolitană, Și zona aceea metropolitană, câți armâni are care se știu toți. Se știau, deci, când fum și jucăm, chiar tot ziua spectacolului, când ne și jucăm, mulți armâni, adică mulți care vin rămași că juca pe listerul la cloție. Asta ne-a avut mult hare. Îți ved că armânii care zuseră în New York, nica Sena zburus cu conanța, zburau armânești cu noi, chiar erau și auși, tineri. Și voi jucat pe Broadway? Delicia pe Broadway fu? Auați un disclaimer. Nu fu pe teatru Broadway, fu pe Sukachea Broadway. Fu toaer liber. Am Broadway. Jucam pe Broadway. Și după aia a venit și a avut și spectacol București. Și ți-a avut harii, tațea că va fi 1 săptămână, eu nu am avut cripări. Și tot dipâmșat, nu? Fură și multe cripări amatura, nu le timisesc pe ațeale. Dar eu timisesc cu mașcă fu în New York și când îmi turnai, jucai asta la Palatul. Ațea fu, stămâna aceea, Nica mi-aduc aminte, fu... nu ne Stipsescu. Pe Stipsescu că fu dipâmșat. Este așa, țiva să dar onoare tu bană, vai. Tini, ești prezidentul la CTRM, Consiliul la Tinerilor Armâni din România. Ți adărați voi la CTRM, cum futi tini experiența cu CTRM? Că știu că a avut și experiențe tuxani. CTRM-ul de Arad, ca fian, adar eventuri de armâni. Adar, 3 eventuri, Primăvera Armânilor, Ziua Armânilor și Nica Lândurușii. Toate, de vărăzații ani, tot adar. Tora, niscânte eventuri au mai multe ediții, alte au mai puține ediții.
de vreo 10 ani CTRM-ul, ca să zic așa, aproximativ 10-15 de ani CTRM-ul ăsta, dar este de fara românească de București, de Fălcarea București. Și tora, în afară de eventurile astea, ți le adrăm ca fian, noi adrăm și parte de IEN. IEN este o organizație umbrelă care are drept membre organizații de tineri, de minorități, de toate craturile de Europa. Adică are, nu știu, bretoni de Franție, danezi de Germanie, armâni de Arbeneșii, armâni de Românie, armâni de Macedonie. Yeah. Și aqui că si mai avem oaspite și Cristina Anceara, care îi care ne zisi ti jen ți adrare ei. Știu că voi cu jen adrați și seminarii tuxani. Ația tini erai vași, știni tu tuxani cu jen. Eu erai și ți-avuhari, ți-anvițași, cum fu? Mult unii avuhari tora ca să zic de alihia, mult unii avuhari seminarii jen. Fui mai la 3 tora. Mas nu era lângoare, anul trecut era la mai multe. Că atunci lui era chirolul, era fui tu Olanda și fui la un tu Croația, ne? Și m-a fui un chiar în România, drag de maghiari din România. Și fui la astea 3. Tora lipsește, zic, ia drai soț la este, ia drai soț de toată Europa, soț de ței buni, adică mai zi nu vor soț de-a meu București de la seminariile astea. Eu le zic, pot cea de la mine, adică să n-aibă nici una grijă. De locurile televizuși, este unții ți-armasi, așa tu minte cum ți-armasi, zicem, experiența, spectacolul cu Pilisterlu New York, fuțiva cu ieni, cu CTRM, ți tarisi multu și ți-armasi? Seminarul, seminarul acel de Croația fu mult înșat. Nu ți vizui. Deci stămâna țea râși cât n-a râși toată bana. Nu știu, era fură niscânți oameni foarte amuzant și ițră. Și căgi. Și pișicăi băgați, de preună când te misesc cu stămâna țea mi-nduiesc cu cât de ghine fu și că voi, că ațel fu, să da și ți mă zburăm de apogeu, ațel fu apogeu la experienței mele în ien. Cum fu anul estu cu pandemia ti voi ti parea Pilisterlu, ti CTRM. Lipsescu că fuzori, că voi aveați eventuri, ți lipsea să le adrați, ama sigura, da unii hinghiți nu mata sputu, nu a avut eventuri. Lipsescu cum fu? Două lipare și Pilisterlu și CTRM nu puteau să dar ceva anul trecut. Tora zic că mi se pare că Ahurhescu iara lucrurile să zină cum erau înainte de lângoare. Deci CTRM-ul nu putea să dar Nica Lânduruși anul trecut. Ziua armăilor o adrăm remote, o adrăm tot pe Zoom. Primăvara armăilor anul ăsta iara nu putem să adrăm Până somni putem să adrăm un eventul anul ăsta, putem să adrăm ziua armăilor, chiar nu adră CTRM, o adrată de fară armânească. O adrată de fară armânească cu ajutorul, cu CTRM drept partener și un event adrat de toate fălcările. Adică de fălcarea de Constanța, București, CTRM-ul ți-a dar de Arad este mai și fălcarea București, mai și în București. Pe când tora ți se adră ziua armânilor și așa ți fute toate fălcările. Eu pisipsesc că putem să adrăm ziua armânilor, azi putem, de oași încolo, azi putem să continuăm cum eram înainte. CTRM-ul poate să reintră în ritmul normal.
te întrebai de pandemie, ti certare pe listerlo, ama nu te întrebai tini cum fu, ți fuzori? Allora, să lucrezi de acasă, e nu ți fuzori, ți fu ghini. Nu e multă ghine să nu mă atacher două sihăți cafețul până la lucru. Lucrez de acasă de mai ghine de un an și nu, pe mine nu mi-a afectat. Ghine, mi-a afectat că nu m-a putut să am eventuri cu Pilisterul și cu CTRM. Asta mi afectă personal, și ți-am cu lucrurile mai ghine și pisipsesc. București este zori cu sti duți de iubăneți până la lucru și înapoi, e mult chiro lucrăm pe calea, tațea că are multe aftuchini, toată lumea va să ducă de un loc tu alantul și dem și ne așteptăm un pe alantul să ducă aftuchina din Impi ca să te duci știni. Ți ziceam că Bucureștiul are trafic și noaptea. Este un lucru bun prota, ți numai ta este bun tora. Mi-a râsește și ți Dumnezeu mult, ama nici prea mult. E ghini și arăhati, nu? Cristi, napruchem tora de vitisită. Noi, de Arad, avem 3 întrebări scurte, te oaspeția noastră. Ama când te avzam că zborășță, îmi vine o idee să te întreb, să mai fac nica una întrebare scurtă. Asta că cu ațealiți le știm toți. Desi ai vă zbor armânescu, ți-ți are hari mult. Am un zbor, tora mi-am că ți-am de cântiți vecțiile, am gărpsesc cu eu. Este un zbor... Ok, este un zbor, ți pisipsesc cu mulți unal, știi, bunal, nu l-au avut văroare, dintr-un cântic, zborul lui Maliheri, mă să știi, sau Maliheri. Nu știu eu. Are noima de... Este unul turlii de tufechi, o felicită tu Balcani, mă rog, și tu Imperiul Austro-Ungar, ninte de protul polim mondial, am și tu chirolul a polimului și după polim. Este tora de uine zborul ăsta, inedit germânește. Era un model, una turlie, cum ți-am de tufechi, cu numai Mannlicher pe germânește. Armânii luară zborul Mannlicher și îl adrară Maliheri. ți-mi șat. Mult mai rihare zborul ăsta este un cântic, ațel, tu 40 de hoare, zice cânticul. Chiar, deci eu tot avzam zborul ăsta, Maliheri, ți noi mari și am întrebat la asociată și până tu aflai și istoria zborului de ine de germânește. Și că ți-l aleși, că ți zborul al meu, că ți este un zbor ținerea în multă hare, că este este un zbor ți fu preluat, este un zbor care arată că limba românească nu este o limbă, nu este neapărat o limbă veaclă care nu lipsește să lipsească ca anuară, se evoluează. Limba românească este, știi că eu lucrez, eu programator, lucrez cu computere, lucrez cu, nu știu, cu telefoane, nu pistipsesc că din cauza că apar zboară noi de tehnologii și așa, nu pistipsesc că din cauza asta noi nu putem să zburăm limba românească, că limba românească este o limbă veacă. Limba românească, tu în 1900 luai zborul lui Mannlicher și l-a dră Maliheri. Așa este, și noi azi zburăm de program și de tool și de computer. Ți s-a drăma, sunt zboarele. Mi-a risești mult că ți zbor a lipsești și mi-a risești că i căpta și istoria, că ca fi zbor anda și ținiham să întreg diugini, care e istoria lui și așa, este țiva, e timiraki, că vezi cum zduchești, stățem, iți contactul, iți alexari tu isnafi, iți lucru zduchești tu zboară, că andari țiva nou, ți iasi, cum iasti tu fechea asta, lipsește să-i dai un zbor și ti cafi alexari, vezi tu limbă și zborul, ti alexareața. Este mult ușat. Zborul ăsta și este un zbor care asună armânescu, adică nu Maliheri. Ca știți, eu mi gândeam, ca știți asigur, eu zină zborul ăsta și când este un tufechi austriacă, adică putem, asta e de chiar armânească, poți să dar zboar armânesc în șate. Așa, este un zbor germănescu armânipsit.
Vach tora ki kësish këtse cauhari këndisli vach cauhari știali, ama ști istorii, nu? Këndisësh că țari hari istoria, vach este legătura. E njari care să știu de cântece care le-a îngrăpsiră, care nu știm care le-a îngrăpsit, ama să știm de așiți de cât chiro este cânticul ăsta tu folclorul nostru, tu identitatea noastră. Deftira întrebare scurtă este de să-i vărămăcari armânească de țari hari. Am multe. Maia, când eram Ceamurlia, Maia, da, de acolo, adra, ea s-a sculat la țințita hina, adra pite. Noi când ne asculam la 8-9, înainte să zim, mâncam pite, ghine. Când adra Maia pite, adra să avem, mâncam 3 zile pite și multe ne arăseau. A zic că mâncarea mea ți are multă hari, pita de praș. Mâncai la pita de praș. Ai și vrăcântic, ți țari hari n-ai mai multă? Au ați multe zori să apofosesc cu. Mi-am la un cântic. Un cântic, se știu eu, nu știm care l-am îngrăpsit. Este un cântic așa ție. Armâna de punea, mă să știi? Armâna de punea, armânul Johnny m-a întrebat, ațel. Este tot așa un cântic ți permitusește de doi tineri armâni, că tineri armână era dată la Hiu de Celnic Mare și îți duse pântul sonul la măsa și zice, eu mană celnicul unul voi picurarul de la oi. Este un cântic, cum ziceam, un cântic nu știm care l-am îngrăpsit, din ce știu eu, este un cântic dinainte de 1900. Ca știi, zice, vă permit de alihia, ia să știți, am mult mi-are hari și cânticul ăsta. Da, e mult umșat, așa e. Și tora când mi mândeam la aceste 3 întrebări, îmi vine să zic, Martin, ești jucător la Pilisterlu. Lipsește să te întrebi și de să ai vără joc armânescu, ți țari hari n-ai mai mult. Când lipsește să-l joci un joc, îți zici, este, îl voi multo. M-ați mutrească țara soția mea de la Pilisterlu, uite să știi, mă rog, azi zic că, nu, zice. Ok, azi zic că jocul al meu absolut, care mi-a lăsește n-ai mai mult, este ceamcul. Tora mă trească vâră la noi și asaf de ceamcul, n-ați minduiască la ceamcul acel de alihia, care e ceamcul, jocul vechiul, care joacă tora și bine și ștucărții îl joacă și evident și armânii îl joacă. Este de regiunea țea de în Armânii. Jocul ceamcul, care este un joc, cum zic, eu lipsește n-ai mai mult să-i perifan. Acel care este în cap, acel care e protlu, toți lipsesc cu sea după el și acel care e în cap lipsește să aibă perifania la el și să aibă, cum se zic, să aibă aprobat, să aibă așiții. Este un joc, este din ai mai mare să mă să-i perifan. De-aia zic că și jocul ceamcu mi-a răsește n-ai mai mult. Și mine mi-a mult, așa. Cristi, haristo că și duci să pândăsești la toate întrebările mele, nu para știu multe de IT, ama eu întreb așa, nu para știu multe de jocuri, ama ne-a avut hari cum de deja ne-a exigisa ție este una, ție este talentă. Mi hârsesc cu multul că aflai mai multe azi de zânata ta, de cum este lumea asta a jocurilor, de cum este lumea jocurilor pe calculator, lumea jocurilor tu parea Pilisterlu. Și mine mult mi hârsesc cu că ajung și au ați să zic maxul să zic de cântițe, de jocuri, de lipsesc cu sunt unele scânte lucruri pe care armânii le agreșiră. Lipsesc cu că le lipsește să le aduc aminte tora, că ți ziceam de cântecele vechi, jocurile. Mult mi hârsesc să le zic. Ți agreșirea este cântecele vechi, jocurile? Ai este agreșiră? Și eu awați nu eu awați, am nădea că v-ați duc în ea mai mult jocurile și cântecele vechi, v-ați țin în ea mai mult.
Așa este. Și Haristo ti energia asta și ti vrarea ti când ti vekli ti jocuri și ti ceamurli, adică nu știam, până sti cunosc, nu știam țiva. Și mea că tora știu multi. Așa că Haristo, Cristi, și Haristo și amutritorilor, că și zură cu noi și joia asta și van videm joia Carihini cu altă mobeti și cu altă oaspi. Haristo, Cristi. Haristo.